Îmi amintești duminică să-mi iau un ulei de rece și o vitamina uleioasă pentru păr. De la farmacie. Să trec pe distanță și sper să vină și uleiul de măsline. Poate mai crește. Când mi-am dat atunci mi-a crescut bretonul și locii. Ce greață ai făcut? Adică? Am căscat. Și atât mai e. Ce mă, băiat? Mă gândeam la cerbiță, că a pus ceva lingura lângă aia noastră. Lângă ciorba noastră. Pe farfurie. Și era murdar de ciorbă și nu pot. Și mai pe puțină. Ce mi se pare? Nu știu ce. Seara asta, dar nu te bagă. Te las și pără de mâine când ești gata. Cred că rău. Îți fac o limonadă? Mie nu mi-e rău. Asta e greță. Ție-ți-e greață. Nu chiar să pleacă. După bușa acum. Și rea. Bine sau? Bolovănelul. De ce fel faci? Mă scârbești normal când te văd așa.